Bună ziua, oameni dragi, și bine ați venit la o nouă etalare. Astăzi m-am gândit să folosesc tarotul țigănesc pentru a face această etalare, să vedem un pic viitorul apropiat. Viitorul apropiat însemnând câteva zile, săptămâni, maxim 3-4 luni, începând din momentul acesta, când vezi etalarea. Bineînțeles, este general, e posibil să nu se potrivească cu toată lumea, nu trebuie să vă supărați. Aceasta este etalarea pentru zodia Berbec și să vedem, întrebăm cărțile de tarot, ce vine viitorul apropiat pentru cei din zodia Berbec. Avem vulpea, țiganca, cărțile, grădina, muntele, secera, scrisoarea și crinii. Iar din oracolul indian o să scot 3 cărți pentru completarea acestei citiri. Avem muncă, raționalism și familie. Singura chestie mai așa, de care trebuie să aveți grijă, din câte văd aici, e vulpea. Vulpea vorbește de precauție și capcană, deci trebuie să ai grijă. Nu știu, e cineva, o persoană falsă, o persoană mincinoasă, o persoană care, nu știu, vrea să-ți întindă o capcană, pericole care pot să apară, cineva care, nu știu, te spionează, te urmărește, te așteaptă la cotitură. E o persoană calculatoare, o persoană care se preface și care, nu știu, care plănuiește parcă ceva, nu știu, să facă ceva. Poate pur și simplu e o persoană care, eu știu, poate să fie cineva din trecutul tău care a avut o relație și în continuu te urmărește să vadă ce e de viața ta, ce faci. Sau poate pur și simplu aveți grijă în perioada următoare, totuși la capcane, eu știu, tot felul de mesaje, telefoane sau eu știu ce alte, prin alte metode, să încearcă să nu încerce cineva să vă păcălească totuși. Sau poate să fie cineva de care tu știi deja, e o persoană care, eu știu, te invidiază, o persoană mai rece, care se preface, o persoană mincinoasă, poate să fie oricine, poate să fie din familie, poate să fie din prieten, poate să fie chiar persoana iubită pentru unii dintre voi. Dacă e persoana iubită sau o fostă persoană care a avut o relație sau cineva cu care, eu știu, poate cineva ar fi vrut să fie cu tine și tu n-ai vrut și acum te urmărește, sau poate pur și simplu cineva a pus ochii pe tine, dar totuși ai grijă ce intenție are această persoană, pentru că nu o văd foarte bună. Vulpea totdeauna e șireată, e vicleană, ceva urmărește. În rest văd numai cărți bune. Poate că aștepți un mesaj în perioada următoare, aștepți o comunicare, o înștiințare, ceva care va veni pentru tine, eu știu, prin telefon, prin e-mail. Poate, cum ți-am spus, ai grijă la mesajele care le primești, la e-mail-urile, la telefoanele care le primești, să nu fie ceva, o păcăleală. Dar dacă aștepți o înștiințare, aștepți un răspuns, aștepți ceva să ți se comunice, se pare că va veni această comunicare pentru tine. Și această comunicare aduce schimbare, aduce transformare. Pentru că văd aici secera, iar secera spune că în următoarea perioadă viața ta se va transforma. Vei termina cu grijile și preocupările și pur și simplu situația se va schimba, se va transforma într-una mai bună. Parcă ți se deschid noi căi în viață, noi șanse,
o șansă către mai bine, bineînțeles. Cu toate că, într-adevăr, drumul nu este ușor, cel puțin asta indică muntele. Nu este nici foarte greu pentru că este un drum liber, dar, bineînțeles, îți trebuie foarte multă determinare, îți trebuie foarte multă, cum să spun, îți trebuie voință, multă voință, asta vreau să spun. Îți trebuie multă voință ca să ajungi aici în vârf. Să nu te sperie când vezi că muntele este atât de înalt sau să nu te sperie greutățile care apar în drumul tău. Important este să te gândești la satisfacția pe care o vei avea în momentul când vei ajunge în vârf. Asta este cel mai important și, bineînțeles, cartea spune clar că poți să ajungi cu foarte multă determinare, cu încredere în tine, efort, bineînțeles, pe care trebuie să-l depui și mai ales voință. Asta e cel mai important. Dacă tu ai voință și ajungi și vrei neapărat să obții ceea ce îți dorești tu, cu adevărat vei obține. Și atunci când vei ajunge în vârf, într-adevăr, o să vezi satisfacția. Poate că are legătură cu munca pentru unii dintre voi. Poate așteptați ceva, un răspuns legat de muncă. Poate vrei să-ți găsești de muncă, pentru că mi-apare aici, din oracolul indian, Cartea Muncii, care vorbește despre o ofertă de muncă sau îmbunătățire la locul de muncă. Deci eu tind să cred că totuși pentru unii dintre voi mesajul acesta are legătură, sau înștiințarea sau ceea ce o să primești tu, telefonul care îl primești, are legătură totuși cu munca. Deci vei primi acea ofertă sau ți se va anunța acea îmbunătățire la locul de muncă sau eu știu, poate poți să optezi pentru un post mai bun sau poate chiar pentru un loc de muncă mai bun. Cum ți-am spus că vine această transformare, această schimbare în viața ta. Bineînțeles, acum, dacă apar tot felul de oferte pe internet, cum am spus, grijă mare, că poate că cineva, eu știu, va încerca să vă păcălească cu ceva, wow, senzațional de bun, dar până la urmă se demonstrează că de fapt era o capcană. Deci la asta trebuie să aveți grijă. Adică trebuie să studiați și asta vă avertizează și cartea Cărțile. Ce frumos sună. Cărțile, această carte vorbește despre faptul că trebuie să analizezi foarte bine. Trebuie să-ți folosești inteligența în perioada următoare. Trebuie să reflectezi înainte de a lua decizii. Deci reflectează la informația pe care o primești sau oferta pe care o primești și vezi dacă nu cumva este ceva ascuns la mijloc. În rest, cartea aceasta mai vorbește, eu știu, de decizii pe care trebuie să le iei, nu știu, poate legat de acte, documente, ai ceva de renovat, ai ceva de făcut, acțiuni legale, birocrație în perioada următoare sau poate chiar munca ta va fi legată, va fi în acest domeniu al actelor, a birocrației. Poate pentru unii dintre voi vorbește și despre necesitatea de studiu, eu știu, poate trebuie să te pregătești sau chiar te pregătești în perioada următoare, vei face un curs, vei face o specializare sau vei căuta mai multe informații, să te pregătești mai bine în cazul în care iese la concurs un post care te interesează pe tine, să te duci bine pregătită, bineînțeles. Dar vă văd cu optimism, nu știu de ce. O să vină o perioadă, probabil că această transformare care vine și vă dați seama că lucrurile se vor schimba, vă vor aduce mult optimism, pentru că văd aici țiganca, iar țiganca vorbește despre intuiție și credere. E o persoană care descoperă misterele, de aceea, folosindu-vă intuiția, o să vă dați seama imediat cine este această persoană care, într-un fel, nu se știe ce vrea. Ea stă acolo și așteaptă, dar nu se știu intențiile, dar fiind vulpe, nu poți să ai 100% încredere că intențiile sunt bune. De aceea, ascultați-vă foarte mult intuiția în perioada următoare, pentru că, cum am spus, această carte vorbește despre încredere, despre intuiție, despre faptul că poți descoperi acele situații care nu-ți convin și vorbește de optimism, de o persoană optimistă. După cum vedeți, ea efectiv dansează, își trăiește viața. Așa și voi. Probabil ori această veste care vine pentru voi, această transformare care vine în viața voastră, îți va da multă bucurie, ca și cum vei avea efectiv chef să dansezi. Văd o perioadă liniștită, văd că se liniștesc lucrurile, cel puțin asta spune cartea Crinii. Crinii vorbește și de sinceritate, deci nu toată lumea este rea în jurul tău, ai și persoane sincere
ai și persoane pe care te poți baza. Și crinii vorbesc de liniște și pace, de armonie. Lucrurile încep să decurgă mai normal în viața ta, cu mai multă liniște, așa cum trebuie să fie. Iar grădina spune că, într-adevăr, dacă vrei să-ți iasă ceva perfect, dacă vrei să fii apreciat pentru munca ta, trebuie, într-adevăr, să depui efort. Nu este ușor ca această grădină să arate frumos, nu? Trebuie să o întreții, trebuie să ai grijă, trebuie să cureți plantele, trebuie să ai grijă la insecte, la alte animăluțe care vin să distrugă, trebuie udată, deci trebuie depus un efort. Poate că pentru unii dintre voi o să vă preocupe sau o să fiți interesați în aspectul vostru personal, poate că o să vă îngrijiți mai mult în perioada următoare sau poate că, eu știu, vreți să faceți o schimbare, de ce nu? Vrei să schimbi coafura, vrei să schimbi ceva la tine, vrei să faci ceva să pari mai frumoasă, mai frumos, să atragi mai mult lumea. Dar, în general, grădina vorbește despre efortul pe care trebuie să-l depui ca lucrurile să iasă așa cum vrei tu, să iasă bine, practic, și să fii și apreciată. Bineînțeles, când mergi pe stradă și treci pe lângă o grădină frumoasă, îți atrage atenția, fără să vrei, întorci capul și te uiți și apreciezi și spui, wow, ce frumoasă e, cât efort a depus această persoană ca să atragă privirile oamenilor. Poate nu o face pentru asta, el o face pentru persoana aceasta, poate pentru că așa îi place, asta vrea, dar e clar că trebuie depus efort, asta reprezintă grădina. Deci urmează o perioadă bună, într-adevăr, dar este o perioadă în care și tu trebuie să depui efort, adică nu-ți pică din cer ceea ce vine, această schimbare, această transformare, și tu trebuie să lucrezi la ea, trebuie să studiezi, să reflectezi, să îți pui gândurile în ordine, să știi exact ce vrei și, bineînțeles, cu multă voință, să ajungi în vârf, acolo unde îți dorești tu. E necesar să-ți folosești foarte mult inteligența. Și asta o spune, cum v-am spus, și cartea Cărțile, ce aiurea sună, cartea Cărțile. Folosiți-vă raționalismul, gândiți logic, nu vă lăsați influențați de emoții, de sentimente, pentru că asta vă va duce către victorie, către succes. Deci trebuie să-ți pui clar gândurile în ordine și să știi ce vrei, să știi pentru ce lupți și, cum am spus, e nevoie de foarte multă determinare și voință pentru cei care ați ales. Pentru cei din zodia Berbec, că e pe zodii, în perioada următoare va trebui să fiți foarte, foarte hotărâți, foarte optimiști, cu o gândire foarte pozitivă, să știți care sunt exact obiectivele voastre și să luptați pentru ele până la capăt, efectiv. Văd că unii dintre voi veți avea și sprijinul, mi se cartea familiei aici, ori ar trebui să te bazezi mai mult pe familia ta, ori vei avea sprijinul familiei, ori, eu știu, poate că îți dorești să formezi o familie în cazul în care ești singur, singură, îți dorești persoane pe care să le ai lângă tine, pe care să te poți baza. Dar eu văd că ai și pentru că mi-apare și cartea aceasta, cum am spus, Crinii, care vorbește despre armonie, liniște, despre sinceritate. Sunt totuși persoane bune, care chiar dacă nu sunt familie de sânge, par a fi ca din familia ta. Ai o relație atât de bună încât pare că sunt din familia ta. Deci văd că vei avea și sprijin. Chiar dacă este și o persoană care nu-ți vrea binele sau eu știu ce plănuiește aici, caută să pună piedici, poate, eu știu, de exemplu, dau un exemplu, acum nu știu ce poate să fie, cum ți-am spus, poate să fie un fost prieten, o fostă prietenă care încă e cu ochii pe tine, te spionează pe toate părțile, pe WhatsApp, pe Facebook, pe toate rețelele, să vadă ce faci, cu cine vorbești, când te conectezi. Poate să fie pur și simplu că la muncă, eu știu, e cineva care te invidiază, care îți vrea răul sau eu știu, care ar vrea să-ți întindă o capcană ca să te facă să renunți sau să te dea afară de la locul de muncă. Zic și eu, acum nu pot să-mi dau seama, voi o să vă dați seama la momentul potrivit cine este această persoană.
Sau pur și simplu v-am spus, poate să fie persoane din exterior pe care nu le cunoști, care dintr-o dată te trezești că te sună cineva pe telefon și spune: wow, am oferta asta, colaborează cu mine, că să vezi ce bine o să-ți fie. Și pe la sfârșit îți spune că mai trebuie să dai și o sumă de bani, dar nu contează că dacă îi dai vei câștiga mai mult. Chestii de genul acesta, păcăleli, care sunt tot mai dese și inventează atât de multe că nici nu-ți vine să crezi, nu-ți vine să crezi de ce sunt capabili. De aceea vulpea asta poate să reprezinte orice și pe oricine. Poate, cum am spus, mulți dintre voi deja știți despre cine este vorba, că în general, mai ales dacă este cineva cunoscut, cineva din familie sau dintre prieteni sau de la locul de muncă, e mai bine că așa știi să te protejezi, știi să ocolești, știi să elimini din viața ta persoana aceea. Deci nu uitați, în perioada următoare, mult optimism, gândiți pozitiv, luptați pentru ceea ce vă doriți până la capăt. O să vedeți că va avea loc o transformare, o schimbare, că veți lăsa în urmă griji și preocupări, mai ales dacă e vorba de muncă. Aici apare clar această ofertă de muncă sau îmbunătățire la locul de muncă. Urmează o perioadă liniștită, dar, cum am spus, țineți cont că trebuie depus efort. Dacă îți lipsesc informații, dacă mai trebuie să înveți ceva, pune-te la punct, fii la zi și în momentul când apare oferta să fii super pregătită. Cam asta este ceea ce văd pentru voi. Sper să vă ajute această etalare. Eu vă mulțumesc pentru vizionare. Vă doresc o zi plăcută în continuare și sper să ne auzim cu bine. Până data viitoare vă spun la revedere!